Ți drumul, gata! Gata, mă, dă-mi capul în burtă. Pe unde pula mea? Haideți, băi! Palmele mele. Băi, asta de așa uite. Stai așa, hai. Dar pune-mi o pula mea în panterie aici. Hai că mă plec marele mie. Haide, băi! Hai mă, băgați-mă, hai. Bă, nu tare cu aici. Băi, aveți băi. Dați-mi capul aici. Gata, gata! Săriți, bă, peste el. Lasă gros! Recuperăm pe el! Haide, bă, că eu mă râmpăi pe aici. Bine, tata! Bine, bă! Aoleu! Lapte gros! Culcă-te! La de centru. Eu n-am fost, bă, eu am fost aici! N-am fost, bă! Hai mă, că stau ăsta micu. Hai, bagă să sară pe mine. Bagă botul aici. Hai zic tu! Taci mișto, mușit! Păi până să gândesc ăștia. Haide, bă! Ia-la pule! Ia bă, la buie, Mă băgam mea și Ui, doamne, te dăm drag în pula mea. Ce te-a băgat în cur? Ce-ai dracu? Voi sunteți contra mea toți, nu? Toți contra mea? E firea, ți-ai dreptul să-ți toți contra mea. Stai că bară-te băiatul acum. Ia. Ia atent aici. Ești contra mea? Mă, ce mă dai, Arnisei! Hai, da! Hai! Hai! Ia-l mă de aici. Ce vrei, mă? Bună, te-ai îmbrăcat, mă, bună! Haideți, bă, în pula mea. Lasă, băi. Haideți, bă, lăsați-i dracu pe el. Haide, bă! Ia uite-l, bă. Bă, pripașilor. Hai, mă, așteptați-vă toți la rând. Când au venit, tămărăți toți pe el. Hai, mă, toți la rând. Toți la rând. Haideți, băi. Haideți, voi. Dă-i drumul la... Cu asta mâine, ta? Da, mă. Hai mâna să le acolo. Hai, Van Damme. Haide, gara. Băi, stai două... Haide, bă, dracu, dați-o. Haide, bă! Reclamă la Ciucaș. Lapte gros! Gol! Cine? Lapte gros! Luați-l, băi, luați-l. Haide, bă! Pleacă-le! Hai să moară, mă, dacă nu puțin mai pula. Bă, să moară, mă, dacă nu te căca să moară, mă. Nu da să fac! Arătați! Bă, arătați! Ia mă să vedeți! Pula mă!
S-au spart ăștia. Da, bă, că să-mi bag pula, mă, să-mi faci jucătorii, că-mi bag pula. Nu, mă, dorete. Da, mă, da. Aveți o cură? Uite o curcă la șoarece.